Bună seara, mă numesc Liliana Ignat și am 59 de ani. Am reușit să slăbesc cu Nupo în tranșa a doua, de la 70,9 la 64,75, într-o lună de zile în care pot să spun că aproape la fiecare masă de seară am adăugat ori un ardei gras, ori un castravete. Au fost și câteva zile, în special zilele de delegații, în care m-am mai abătut de la dietă, dar mi-am atins scopul, am slăbit substanțial, ceea ce pentru mine la vârsta asta și la menopauză este îngrozitor de dificil. Așa că sunt foarte mulțumită, aștept să-mi fac și analizele, să văd dacă și glicemia stă un pic mai bine. Astă vară, de fapt cred că astă primăvară, în luna mai, am mai ținut dieta și am slăbit tot așa 5 kg. Atunci chiar s-a simțit la glicemie, scăzuse glicemia. Acum, ce să spun, sunt foarte mulțumită și sper că dacă vreodată o să mai am abateri de greutate, dieta nu pot să-mi stea alături.